ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 6 noiembrie, aici la FX Markets. Bursa de valori din SUA a închis în creștere după avansul de săptămâna trecută ale S&P 500, în contextul în care americanii se pregătesc să voteze la alegerile prezidențiale. Dow Jones a crescut cu 0,15%, Nasdaq cu 0,59% și S&P cu 0,34%. Apple Incorporated a crescut cu 1% și a vândut 3 milioane de iPad mini și iPad-uri de a patra generație la începutul săptămânii. Dow Jones rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de rezistență de 12.980. Nasdaq a stăpuns peste 2640, îndreptându-se spre 2680. Dolarul american s-a apreciat față de majoritatea valutelor pe baza speculațiilor că învingătorul acestei săptămâni prezidențiale va aplica planuri de reducere a deficitului național. Americanii decid astăzi dacă îi vor mai da lui Barack Obama încă un mandat de 4 ani sau îl vor alege pe Mitt Romney. Piața ar beneficia de pe urma câștigului la urme a lui Obama, deoarece ar însemna o mai mică incertitudine. ISM Non-Factoring PMI este estimat astăzi la 54,6. Pe piața mărfurilor, aurul a crescut cu 0,2%, închizând la $1.684 per uncie. Metalul și-a revenit după scăderea de 2% din sesiunile precedente, dar aprecierea dolarului, datorită așteptărilor mai reduse privind măsurile de stimulare economică ale Fed, ar putea avea un impact asupra aurului. Cât timp acesta se află sub nivel de rezistență $1.697, tendința rămâne bearish. Țițeiul s-a apreciat de la cel mai scăzut nivel din ultimele 4 luni, închizând la $85,8 per baril, deoarece rafinăriile de pe coasta de est a SUA și-au reluat producția. Tendința pentru țiței rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de $85. Euro s-a depreciat față de dolar, la cea mai scăzută valoare din ultimele 8 săptămâni, deoarece Grecia se luptă pentru fondurile de salvare, riscându-și viitorul în blocul monetar european. Guvernul a prezentat luni Parlamentului pachetul de austeritate de care este nevoie și se dorește aprobarea acestuia miercuri. În tot acest timp, populația pregătește o săptămână de proteste și greve. Euro-dolar va rămâne bearish când se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 1,29. Euro ultima valoare 1,2790. Lira sterlină s-a depreciat față de dolar după un raport care arăta că piața serviciilor din UK a crescut mai încet decât se prevăzuse în octombrie. Lira-dolar este bearish sub nivel de 1,6050 și ar putea testa nivelul de suport puternic la 1,5940. Astăzi este estimată o creștere a manufacturing production de 0,3%. Lira sterlină, ultima valoare 1,5980. Dolarul australian s-a apreciat față de dolar, deoarece Banca Centrală a Australiei a menținut neschimbată rata dobânzii, la 3,25%, deoarece economia globală mai stabilă susține prețurile bunurilor, ceea ce ajută creșterea națională. Dolar australian, dolar american este bullish când timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 1,0380. Dolar australian american, ultima valoare 1,0420. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.